Hei, salutare mea, eu sunt Gabi. Astăzi vom face mic challenge cu prietenul meu, Alex. ITB. Așa, acest challenge conține să amestecăm diferite chestii. Și ce facem? Începe sau mai repede ceva? Hai, începe. Mă rog, avem pe aici tot felul de kiwi, salam, cârnați, tot ce vrei tu. Mă rog, începem, ce începem? Hai, dă-i drumul. Cu ce începem? Uite. Punem niște Kaiser. Kaiser ciofii, mă rog. Pune aici niște dintre ăsta, kiwi. Mamă, ce place kiwi. Nu se spune nimeni. Cred că e bun. Hai înghețata. Înghețata, mamă, lăsăm să topim. Să topim. Mamă, Hai. topim pe mâine. Asta cum ne-am oprit, mă, e topit. Mă, ce bine e, o. Nu știu. Ăștia trebuie să le aruncăm după. Aia, îl punem și pe cei și auzim după aia. Băi, eu stau degeaba să desfășor pe asta. Mama mea, ce zamă scoate. Bă. Băi, ești nebun câtă zamă are. Bă, asta nu pot, stai. Varză și ea, uite așa, vezi? Așa, și după bagi și cornetul. Nu, cornetul nu. Ba da! Ba nu, varză doar ciocolată în Andrei. Ba nu, mă, și cornetul. Ba nu, mă. Ba da. Ba nu. Mai mult. Ba nu. Îl arunc și cornetul. Poți să mă uiți din partea mea. Arunc. Gata, altul ăsta. Mă rog. Bă, mi le dai mie, mă. Păstrează-le, eu ți le fac cadou. Nu vreau. Hai să Bă, începem. așa, mă rog. Ce punem acum? Hai cu ciocolata. Eu deja am ciocolată. Mama mia, cred că o să vomit toată noaptea. Când îmi gustul Ei, chestia asta. toată noaptea. 3 zile și 3 nopți. Păi cum? Toată noaptea. Hai, mă. Mama mea nu se desface. Mi-am Am mai mâine. unde punem? Punem pe amândouă, dar nu știu, tu cum zici? Oameni nu prea mă lași. Bă, rupe-le și tu, că tu nu vezi cum ne pasă. Lasă-le că se rup ele la mixer. Totuși. Bă, începe tu și dezvoltă până pun eu restul. Bine. Așa să pune, de așa frumos, să spărâmițească. Ălea. Foarte frumos. Și cola înghețată. Bă, îți spun sincer, chestia asta m-a surprins când am văzut-o. Cola înghețată, băi, destul? Bă, lasă atâta. Poate sare capacul. Ar fi o fază. Să ne spăi toți. Bă, spun sincer, chestia asta m-a surprins. Și spune că nu știu ce, dar nici dacă e comestibilă. Aoleu. Aflăm imediat. Mamă, bă, mi-am cu mâinile. Dar poți să le faci sau nu? Pot. Mi-am cu mâinile. Până atunci, bă, o limbă, stai că mă sus iau o limbă. Uite. Așa. Mamă, mie, ce mi-am cu mâinile. Bă, frate, ce rău de conservă, ce rău este. Parcă ar fi... Chestii, trestii. Ai și spus altceva, dar... Dar nu ai... Ne filmează acum. Mamă, Doamne sfinte. Bă, îmi pare... Pune, mă! Fix în cornet puse. Corect cu muștar. Bă, și pe asta nu mai pui, mă. Pune, mă! Mama, pot să făcut toate așa. Bă, mai pune cola, nu pot pune. Pune. Pune, tai, că pune, că sunte. Că sunt multe. Doamne sfinte, ce... Doamne sfinte, ce... Bă, asta nu punem, bă. Măi, e grăsime. Bă, murim. Bă, asta nu-i grăsime, bă. Bă, dacă e să murim, află acum asta. Bă, nu punem aia. Bă, să facem un mic anunț. Doamnelor și domnilor, dacă vom muri, să arăt această filmare doctorilor. Că asta e cea mai mare posibilitate dacă e să murim. Cu asta mai la Ia uitați. Dacă e să murim, murim din cauza asta. Bă, aduci lingura faptul aici. Nu de acolo. Bă, la pateu. Bă, nu pune, bă. Bă, mor. Ba nu merg, nu? Bă. Că nu cum mai mult pe frică. Eu nu mănânc așa ceva. Bă, nu e nevoie să mă ciopii. Dă-o naiba. Da. Bă, ce Pune pute. și de asta. Pute. Cine pusă? Tu. Eu. Dar nu eu. Eu o să-i să nu pui. Na, cu asta nu pui. Hai că mare. Eu să nu pun, să zice. Mare, mare. Eu pun pe toate. Pune-le, mă, pe toate. De ce crezi că le luai? Ca să le mâncăm? De Trebuie să le bem. Nu ne mâncăm ce? Aha. Doamne sfinte. Pune desfaci pe ăștia pe și... Băi, știi, mă gândeam să iau ori cu cheiță, ori fără. Și poți să iau prăji, nu le iau cu cheiță. Foarte. Mi-a zici. Nu. Data viitoare iau cu cheiță. Bă, Alex, dar cât să pun? Ajunge cât să pun? Bă, eu aș pune mai mult. Pune. E pateu, ăsta nu te îmbolnăvește. Noi vomităm, nu ei. Deci să facă pot. Așa e. Băi, să o pui și tu pe Facebook. Cred că... Să-i spui și tu acolo, voma de săptămâna asta. Sau mâncarea, nu știu, habar n-am. Mă rog. Ba,
bun, poate o să am. Foarte. Hai să cităm. Bă, avem ăsta. Nu pot. 5 boșe femei. Dar nici tu nu poți. Dar eu crezut că tu desfăcuși. Mai bun Ce cu ăla? zicești? Nu pune zama. Îmi pun zama. Nu pune zama. De ce? Că zama mai bună. Foarte, foarte. Mamă, niciodată nu am putut chestia ăștia. Nici mie. Mă mir că o să beau așa ceva. Mie zici. Hai, Eu mă așteptam ca tu să gata, spui. gata, gata. Mai bun cu ăla? Cola în ajutor, cola în ajutor. Mai bag cu ăla. Mamă, mie s-a pomit deja. Când văd așa ceva. Dar nu pune mână, pune ajunge. Mama mia, când văd, gata mă, bă, pomit. Bă, când dăm la mixer, tu îți dai seama cum o să sară cola în sus. Putea să Sară dice. capacul. La câtă presiune, mai e și Mamă. îngheață asta. Și pe cia. Ai unde Ai, de gata capul meu. Și nu pot să-mi imaginez în chestia asta să o bem. Hai, dă-i drumul. Bă, la pahare, nu așa. Mă duc să iau. Uite mă, și ia. Așteptăm un pic după Alex. Hai, dă-i drumul. Așa că vom Doamne merge. Sfinte, ajută-mă să trăiesc. Mama mia, ce s-a întâmplat? Ce i-a băut, frate? Doamne! Doamne Sfinte! Nici, hai, dă-i drumul. Doamne Sfinte, ce e aici? Ăla nu se sparse deloc. Eu spus să nu-l faci. Dar trebuie să trag una unul. Crezi și eu că să-l fac. Ți-l toarnă și-l bei tu. Nu! Lasă, lasă. Mamă mia. Bă, doamne, e clar că parcă ar fi o vomă. Hai, bă. Hai, lasă așa, lasă așa. Lasă așa, nu mai da. Mamă Bă, mia. da. Bă, mi-e frică. Hai, dă-i drumul. Mama mia. Mai amestec sau bem? Hai, mersi cu drumul. Da, dacă puneam alea. Hai, am dă mai mult. Lasă, că vorbim ăsta cu cornetul. Când văd așa ceva, vine rău. Da, Gata, bem? Dar dacă puneam și peștii aia? Bă, Hai, era mai uleoasă treaba atunci. Haideți să vedem. Acum să cadă tot asta. Ce scârbă mi acum. Ia cum miroase. Oi, de capul meu. Vărs. Mamă. Bă, ce e asta, bă? Vomă. Bă, hai, toarnă repede. Cred că vomit până mâine. Și eu cred. Oi, Doamne, Doamne. Eu nu beau. Bă, crezi și eu că e mai mult suc. Doamne, Pana Sfinte. mea. Doamne. Doamne, pana mea și e aici. Stai că eu la meu mai pun suc. Pune și la nu te rog. Cola în ajutor, cola în ajutor. Să-i scot. Că moare. Îi să pun la nu pe mână. Bă, nu pune mult, hoțule. Că ăla e loc. Bă. Doamne, muri până mâine. De ce vreau eu să fac provocarea asta cu tine? Tu nu zici. Mai bine nu vreau. Oh! Wow, mama! Bă, dă-tu peste! Dă-tu peste! Dă-tu peste! E nebun, dă-tu peste! Bă, din caz că vomit eu furete. Bă, păi și pe ce o Bă, parcă asta deja miroasa vomă. Miroasa vomă, ce să mai? Știi ce pusă să pui conserva asta? Cu muștarul face tot. Nu știu, rog. Stai. Să-i pune spumă cât trebuie. Bă, am reclama aia. Bă, Ba să-i spun măcar. băi, du-te. Ba să-i spun măcar, spune și mie. Bă, ce? Asta e de la... De la Chivi. Dăm? Dăm pe cât? Dăm? Printre gingii. Printre dinți, printre gingii, stomacule, acum săteții. Oh, sexy lady! Unde-i cola? Unde-i cola? Unde-i cola? Da-te, bă! O pe uși! Vomita din prima, lasă-mă. E rău, lasă-mă. Stomac de câine, taică-le. Stomacul meu de cățeluș și numai de câine. Uite cum arată. Băi, băi, jumate. Și încă vărsă. Uite, vărsă. Mama, eu vărsă. Dar Cum poți să ții pe Dar nu frunze? făceam challenge-ul să-l bem pe tot. Că trebuie să bem pe tot, dar eu nu mai pot. Și
Eu vor ce rău. Eu vor mai din spuma aia și mai bun. E bine, bă, mă dau și mie în coate, în bază, bă, nu fi la bun. Bă, bun. Tu nici o gură nu știu. Cred că atât e și cu challenge-ul ăsta. Cam atât pentru azi. Dacă v-a plăcut și mai vreți să mai vedeți aceste videouri, să dați un like, un share Și să vă abonați. Pa! și ne auzim data viitoare. Pa! Shaking.